Astea sunt cele mai bune căști de studio sub 250 de lei. Căștile se numesc AKG K72. Sunt căști over-ear cu un design simplu, dar foarte confortabile. Banda ajustabile se potrivește automat pe cap, iar cupele mari acoperă complet urechea. La capitolul sunet, căștile AKG K72 au un profil echilibrat. Basul e prezent, dar nu exagerat. Mediile sunt clare, iar înaltele sunt destul de detaliate pentru categoria lor de preț. Practic, sunt bune de asculta muzică, gaming sau chiar editare audio la nivel de hobby. Și prețul lor le face una din cele mai bune opțiuni entry level. Și mie personal ce îmi place cel mai mult la ele este că nu auzi efectiv nimic ce este în jurul tău. Acum nu mai aud nimic. Dacă vrei căști mari, comode și cu un sunet curat, fără să cheltui prea mult, AKG K72 merită încercate 100%. Tu ai încercat aceste căști sau mergi pe branduri mai populare? Scrie în comentarii.